Familia Mocioalcă, o familie din Cara Severin. E vorba de un parlamentar PSD care are un copil, să-i dea Dumnezeu sănătate, pe care l-a căsătorit. Domnul Mocioalcă, familia Mocioalcă, e un fel de, ca să înțeleagă târgujenii, un fel de cârciumarul, de Călinoiu, de Caragea al Gorjului. Cu Mocioalcă ăsta lucrurile sunt clare, el controlează toate afacerile din Cara Severin, când cu PDL, când cu PSD, oricum aceeași mizerie. Și acum, prima dovadă, despre care poate nimeni în România nu a știut până acum, dar eu, în calitatea mea de viitor prim-ministru sau viitor președinte de țară, mai am acces la asemenea documente. Iată dosarul de securitate al domnului Mocioalcă, un dosar în care, sigur, el aderă la securitate, spune că vrea să devină informator, că vrea să se facă securist. Până aici n-ar fi nicio problemă, dar nu înțeleg de ce a ținut în secret 23 de ani domnul Mocioalcă apartenența la acest serviciu secret, sau mă rog, la securitate, cum se spunea pe vremuri. Până aici, deci lucrurile clare, sigur, dovedim un parlamentar actual al USL-ului că a făcut, care legături cu securitatea, pentru asta n-ar fi trebuit să fie parlamentar. Asta e, în general, o trăsătură a tuturor parlamentarilor USL. Haideți să vă mai dau încă una la temelie. E vorba de un contract, să nu mă întrebați de unde l-am, dar ca să vedeți trăsăturile de caracter ale acestor tovarăși. Dom'le, la un moment dat, acest domn Mocioalcă încheie un contract oneros cu un tip Ștefănescu, ăsta e un Nicolae, un alt lider important al PSD-ului din localitate. Dom'le, și fac ei niște afaceri împreună, cam cum face aici Caragea cu Călinoiu, Cârciumarul cu Călinoiu, fac ei un contract civil. Dar să vedeți că acest contract, care a ajuns între timp la procurorii DNA, este semnat de domnul Ștefănescu, dar e semnat în fals. Fiindcă o să vedeți cum arată semnătura lui Ștefănescu. Cu alte cuvinte, săracul Ștefănescu ăsta, consilierul județean USL, semnează că ia niște bani. Deci aici semnează Ștefănescu și am o altă hârtie semnată de același Ștefănescu, ca să vedeți cum seamănă semnăturile celor doi Ștefănescu între ele. Adică deloc. Cum să vi le arăt eu așa, să le vedeți și pe una și pe alta, să le luați în același cadru, v-aș ruga, să apară pe ecran împreună Ștefănescu cu Ștefănescu, da? N-au nicio legătură. Deci Mocioalcă îl semnează în alb, sau cum să zic, în negru, pe bietul Ștefănescu, cu o semnătură falsă și îi saltă banii lui Ștefănescu